Încep emoțiile pentru absolvenții de liceu. Astăzi a început bacalaureatul cu proba orală la limba română. Anul acesta, peste 6.000 de elevi s-au înscris la examen. La această probă, elevii vor extrage un bilet pe care vor găsi un text la prima vedere, pe care vor trebui să-l citească cu voce tare, pentru ca mai apoi să poată răspunde unor întrebări legate de text. Candidatul este examinat de 2 profesori de specialitate în prezența a cel puțin 3 candidați. După susținerea acestei probe, toți candidații vor fi admiși, indiferent de cum se vor descurca în fața comisiei. Rezultatele obținute nu se exprimă prin note, ci prin stabilirea nivelului de competență corespunzător, utilizator mediu, avansat și experimentat. Elevii care nu se prezintă la aceste probe pot participa la probele scrise, însă nu pot promova examenul de bacalaureat. Proba orală la limba română se desfășoară de azi până pe 10 iunie și va fi urmată de examenul oral la limba maternă, care are loc între 10 și 12 iunie. Apoi elevii vor susține proba de competențe digitale și pe cea orală de limbă străină. Probele scrise se vor desfășura între 29 iunie și 3 iulie, iar rezultatele vor fi afișate în 6 iulie. No, emoții nu prea sunt. Ne-am descurcat bine, nu a fost greu. E ok. Puține emoții, dar a fost bine. A fost ușor. Cum s-au părut subiectele? Ușor. Mi s-a părut destul de interesant. Am avut multe întrebări despre viață, despre prietenie, am avut de argumentat și mi s-au părut texte interesante. Urmează să intri și tu la proba orală a examenului de bacalaureat la limba română. Cum crezi că va fi? Greu? Ai emoții? Depinde acum de fiecare. Dacă am învățat, cred că o să fie ușor. Dacă nu? În primul rând, examenul a fost foarte simplu. Am avut un text la care trebuie să răspundem, să ne exprimăm opinia despre un anumit punct. Am avut un text juridico-administrativ. Nu mi-au pus probleme. Consider că subiectele sunt accesibile pentru fiecare elev? Da, cred că mai mult decât accesibile. La ce materie ai cele mai mari emoții pentru atât probele orale cât și cele scrise în continuare? Deocamdată emoții doar la matematică. Proba orală nu este la matematică. În cadrul examenului de evaluare a competențelor de comunicare la limba și literatura română, subiectele sunt descărcate în fiecare dimineață de pe platforma Centrului Național de Evaluare și Examinare. Sunt dezarhivate și cu ajutorul unei parole care se primește în fiecare dimineață, ele sunt deparolate și listate, astfel încât în fiecare dimineață de examen sunt utilizate alte variante de subiecte, în cazul în care evaluarea competențelor este programată pe mai multe zile.